De când e lumea și pământul, istoria se tot repetă. E vorba de necesități de ordin superior legate de dezvoltarea globală a umanității sau, altfel spus, de anumite cerințe cauzale care de-a lungul timpului se manifestă periodic la câteva zeci sau sute de ani. Când însă aceeași istorie se repetă nu o dată sau de 2 ori, ci de sute de ori într-un interval de câțiva ani, e vorba despre cu totul altceva. La ce ne referim? La persecuțiile la care au fost supuși în ultima vreme toți cei care, sub o formă sau alta, au luptat pentru binele, progresul și evoluția spirituală a umanității. Există deja sute de astfel de cazuri ce sunt pur și simplu trase la indigo. În esență, avem de-a face cu aceeași vânătoare de vrăjitoare, metodă ce a fost însă perfecționată de-a lungul timpului. Nu se mai practică omorul cu pietre, crucificarea și nici arderea pe rug, ci denigrarea, instigarea la ură și întemnițarea pe 10 de ani. Mecanismele din spatele acestor persecuții se bazează în principal pe psihologia reactivă a maselor. Rețeta e destul de simplă, iar dacă etapele sunt respectate ca atare, efectul scontat e obținut cu o uimitoare ușurință. Elementul esențial e spiritul de turmă. Cercetări riguroase în domeniul psihologiei și al sociologiei au demonstrat că, într-un interval de timp relativ scurt, majoritatea oamenilor sunt predispuși să creadă ce spune toată lumea. În contextul actual, fiind vorba de informațiile vehiculate în mod obsesiv de mass media. Un alt element important este așa zisul fenomen de transfer, denumit astfel de psihanalistul Freud, cel care a și formulat de altfel acest concept. Este vorba despre obiceiul inconștient de a transfera anumite resentimente din trecut asupra altei persoane. Atunci când un personaj ne este prezentat ca fiind malefic, apare în mod automat tendința de a-i atribui lui întreaga vină pentru toate neajunsurile din viața noastră. Îl facem vinovat de tot ceea ce am pătimit și credem cu obstinație că pedepsirea lui ne va vindeca traumele. Un alt factor fundamental al acestui mecanism de persecuție îl constituie falsele acuzații. Și cum tema e musai să fie cât mai incitantă, promisivă și ofertantă, falsele acuzații vor fi, bineînțeles, de natură sexuală, sexul fiind de altfel subiectul la care gândirea colectivă și sentimentele de masă răspund cu cea mai mare promptitudine. Mai e necesar să adăugăm niște consistente resurse materiale, o mare putere de influență asupra justiției și un foarte bun control asupra mass-mediei. Reunind toate aceste elemente, descoperim în fapt un mecanism destul de simplu, care însă are o mare eficiență în ceea ce privește distrugerea reputației și chiar viața unei ființe umane, considerată indezirabilă de conducătorii din umbra acestei planete, chiar dacă un astfel de om este complet nevinovat. Oameni remarcabili, care și-au pus întreaga viață în slujba binelui și al adevărului, cu un înalt simț al moralității, nutrind o mare iubire, bunătate și o profundă compasiune față de ființele umane, au fost supuse oprobiului public în cel mai josnic mod cu putință, întemnițate și târâte prin tribunale cu zecile de ani. Cum debutează acest pattern diabolic? Sunt lansate zvonuri calomniatoare în mass media și pe rețelele de socializare, pentru a se crea astfel un climat propice pentru ceea ce va urma. Sunt găsite apoi una sau mai multe persoane inconștiente sau pur și simplu lipsite de caracter, care, în schimbul unor recompense, semnează declarații false despre presupuse fapte abominabile la care le-a supus cel vizat de autorități. Declarații care sunt apoi făcute publice prin intermediul mass-mediei, în cadrul unei așa zise operațiuni legitime polițienești de mare amploare. 30 mai 1997, ora 13. OKC,
Ogien Kunzang Cheling, Bruxelles, Belgia. 200 de jandarmi ai brigăzii antiteroriste, înarmați și purtând măști de schi negre, au intrat în spațiile de lucru ale OKC. Toți membrii OKC, inclusiv femeile însărcinate și copiii, au fost luați și duși la poliție. Interogați mai bine de 15 ore, au fost apoi aruncați în stradă la 4 dimineața. Aceeași dată și aceeași oră, vineri, 30 mai 1997, ora 13. Centrul de retragere și studiu OKC, situat pe platoul de lângă Castellan, sudul Franței. 150 de jandarmi francezi cu sprijinul la 2 elicoptere au descins cu brutalitate în acest spațiu. Ianuarie 2014, Italia. 80 de polițiști înarmați, având cu ei și câini, pătrund în forță în birourile și casele membrilor comunității Ananda. Sunt confiscate bunuri personale, bani și calculatoare. Sunt blocate conturile bancare ale comunității și ale unor persoane particulare. Astfel de acțiuni de o asemenea învergură sunt menite nu doar să creeze panică, frică și repulsie în rândul populației, ci mai ales ideea că acuzațiile de care se fac răspunzători țintele acestor descinderi sunt extrem de grave, fapt certificat de numărul foarte mare de polițiști, jandarmi și procurori mobilizați în aceste acțiuni. În paralel, sunt căutate presupuse victime pentru presupusele abuzuri sexuale, care să justifice amploarea descinderilor. Avem aici de-a face cu mai multe metode de lucru. Cea mai simplă este aceea de a racola presupusele victime chiar din timpul descinderilor. Brutalizate și terorizate sunt luate și supuse verificărilor unor medici legiști în căutarea unor presupuse probe de abuz sexual. Sunt ținute apoi în arest ore în șir, sunt amenințate cu închisoarea. Li se promite în cele din urmă că vor fi eliberate cu condiția să scrie și să semneze ceea ce li se dictează.